pregătim pentru premiere. Toate cele 4 echipe sunt rugate să intre pe teren. Avem cupe pentru toți cei care au participat. Invit alături de noi echipa CSV Cisburgan Sport Vărain pentru a-și primi premiile. Felicitări, sunteți pe locul 4. Marius Drăjbă, o diplomă de participare. Alexandru Coarda de la CSV. Karin Marius. Marian Dinu și Mazilu Cristian. Și mai avem Donai Ciorabai. Felicitări! Sunteți locul 4 în Cupa Maritimă. Nu plecați că trebuie să facem poza la final cu toții. Pentru FCF-ul, am să vă rog să treceți așa ca să vă luați premiile. Ceacru Tănăsel, locul 3, FCF-ul. Ceacru Tănăsel, luați-vă și premiile. Stați să loc. Alia San. Dimitrov Voronel. Orzani Selciuc. Dumitru Cojocaru. Izet Atliset. Izet Emoras. Și Cristian Ceacu. Izet Samir. Felicitări! Sunteți locul 3 în această competiție. Sponsorul nostru, Bere de la Vanderbilt, partenerul nostru. Felicitări pentru premiul locul 3 în competiția Cupa Maritimă la fotbal, ediția numărul 1, către Fece Hotelului. Oanăra, cum se spune, locul 2, au urmat până în finală. Ajunge acest premiu la Academia Navală, premiul oferit de Pion Fitness și premiul din partea partenerilor. Vă aștept Dragoș Buța de la Academia Navală. Cătălin Coadă, felicitările noastre. Ionut Săpărdău. Ionut Săpărdău. Ștefan Tănase. Felicitări. Cristinel Pescu. Vlăduț Harapu. Ionuț Bujor. Bogdan Moisei. Și Radu Chișcariu. Felicitările noastre, locul 2. Locul 2, Academia Navală, runner-up la Cupa Maritimă. Bravo, băieții! Mulțumim foarte mult și arbitrilor oficialilor noștri. Sunt invitați în teren pentru a primi diploma de participare. Laurențiu Ciuchică. Ionel Naie. Dumitru Ioanis Claudiu. Și Marian Carson.
diplomă pentru participare se acordă lui Ionuț Gen Oselinske. Aplauze pentru cel care s-a ocupat de la masă. Papi! Și am păstrat la final cupa care ajunge la Tiki Taka, Alex Dragomir, Asanonet, Cosmin Damian, Iulia Tasture, Ionuț Bărbat, Culina Constantin, Mircea Grigoriu, Ce spus să aude? Ce? Sus ce? Vine mai încoace. E mai sus, așa. să curgă berea Bergambir pentru câștigătorii noștri. Vezi că lansează aia. Bă, să țin acolo la lansator. Campionii noștri la Cupa Maritimă, la fotbal, ediția numărul 1, Tiki Taka! Așteptăm toate echipele în linie pentru a face o poză. Am cerut toate echipele să vină aici. E poza oficială a Cupei Maritimă. Invităm și brigada oficială dacă mai este. Bine, faci poză? Toate echipele sunt invitate la poza oficială. Rămâne pe ceauzi! Vă mulțumim frumos pentru următoarea ediție. Vă așteptăm, nu plecați, mai facem poză. Băi, frate, băi! Dați-vă într-o parte! Perfect, mulțumesc, dați! Mulțumim foarte mult cele 4 echipe. Finala! De la Cupa Maritimă.